Salutare lumea, bine v-am găsit la un nou episod din Kendama Sibiu. Astăzi o să facem un nou unboxing la o Kendama, să zic eu, mai profesională și mai bună. Sweets, așa, este Sweet. Și mi-a venit și cu o pereche de căști. Așa, cu o pereche de căști, uitați. Să vedem o pereche de căști și așa pentru rezervă. Și să deschidem Kendama. Așa arată Kendama. Deci, uitați-vă. Are semnul de la Sweets, tot ce vreți. Și are bira lucioasă. Dar și dacă o să vă luați de la Sweets, o să vedeți aici. Uitați. Chestia asta și astea, încerc să fac. Dă un pic. Asta. Nu păcate să arăt. Ai reușit? Nu. Te ajut? Gata. Da, și o să vă dea niște stickere. Unul cu Sweetskendamas. Stai, sunt stickere noi. Unul așa cu Sweetskendamas. Unul așa. Două de pe Sweetskendamas și unul care scrie, cred, I love Kendama. Și așa aici îți arată câteva tricuri și cum să spui asta. Da. Și asta de rezervă. Uitați, este cu biluță și chestia care se bage înăuntru. Și acum să desfacem Kendama. Deci este superbă. Și o să vă dau o chestie din asta să protejeze. Și am auzit că în timp ce te joci cu ea se formează gripul. Așa am înțeles eu. Câte știm. Și da. Este foarte faină. Deci îmi place chenușiața. Așa. Este frumoasă, deci este chiar bună. Și da, atât a fost cu acest unboxing. Și să vă luați și voi Kendama Sweets, este bună și să încercăm să desfacem asta. Sau nu. Lasă, o să le desfac mai târziu, pe data viitoare, să lăsați un like, un share sau un subscribe și ciao!